Bună ziua! Bună! Bun găsit! Putem intra? Avem o surpriză! Mă rog! Suntem! Bun găsit tuturor! Îl căutăm pe George! Este sărbătoritul, da? La mulți ani, George! Cineva care te iubește pe tine foarte mult astăzi ne-a trimis la tine pentru că împliniți 28 de ani și a venit să te felicităm! La mulți ani! O să dăm o șampanie, să o împarți cu oamenii dragi de emisiune, voi să dau să ai grijă de ea, da? Vezi? Următorul campanie. O să am nevoie de 2 mâini, așa, doar puțin, ca să pregătim momentul. Ai acolo o dedicație muzicală, trebuie să o asculti. La mulți ani, de multe ani pe care îi împlinești. E părință. Astăzi părințele sunt de primești. Nu mai se ca asta, să parcă nu e prea stabilit cu surpriză. E un început. Nu se termină exercița, mai avem pentru tine ceva, da? Te rog să asculți cu atenție. Este, de fapt, mesajul ăla special, pe care noi trebuia să ți-l citim de pe felicitare, dar o să fie un voice mesaj, așa că te rog să asculti. Bună, dragul mame! Când erai bebeluș, țipai la mine. Când ai fost adolescent, greu ne vorbeam. Dar acum, când ești un om adult, cuvintele tale sunt atât de valoroase pentru mine. Ca părinți, sunt multe lucruri pe care ți le dorim în viață. Dragoste, fericire, sănătate, bucurii, sunt doar câteva. Sper să rămâi așa cum ești. La mulți ani! Te iubesc, puiul mami! Da, deci, La mulți ani, mesajul și surpriza vine de la mama ta. Mulți ani, Ne-a găsit pe noi și ne-a trimis aici. Da? Rapid, rapid. Și am Am venit. crezut că de la tine.